să spunem din toată inima în această dimineață, tot cei ce iubiți mântuirea lui Dumnezeu, preamărit să fie Domnul. Amen. Mulțumim lui Dumnezeu, frați și surori, că ne găsim într-o casă de rugăciune, în locul acesta, împreună cu tinerii de la Volse, sunt și eu aici și mă adresez lor, mă adresez nouă tuturora, și Dumnezeu să vă binecuvânteze și să ne binecuvânteze pe toți. Amen. Har și pace de la Domnul, de la Biserica din Volse, salutări de harul și pacea Domnului. Frați și surori, îți mulțumim Domnului că ne-a mai dat prilejul acesta să stăm în jurul cuvântului Său. Este o vreme de pace încă de-o. Și noi ar trebui să ne bucurăm și totodată să fim oamenii care folosim timpul acesta de pace pentru a strânge. În timpuri de pace poți să strângi, în timpuri de pace poți să mergi în stânga, în dreapta și poți să-ți fie benefice momentele acelea de pace. Ei, dar sunt oameni care nu folosesc momentele acelea de pace. Sunt oameni care nu iau aminte, sunt oameni care nu le pasă, ignoranți. Domnul să ne păzească de stări de felul acesta, frați și surori. Ce important este că este o vreme când putem să adunăm. Ce? Psalmistul spune că strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Mi-aducem aminte de altă dată de Iosif, care a fost un om înțelept și a strâns în cei 7 ani de belșug, de binecuvântare, care a venit peste Egipt. Iosif a strâns și a strâns un sutit în anii aceia, pentru că Dumnezeu avea în plan ceva cu Iosif, ceva cu națiunea lui Israel. Dar a fost acolo un om care era Iosif și a știut că e vremea să strâng acum. Și n-a stat în ignoranță, n-a zis, voi strânge în ultimii ani. Ci de la început el a cunoscut vremea și a început să strângă și să facă depozite. Și atunci când a venit foametea, când a venit lipsa, când a venit nevoia, a început să scoată de acolo, din ceea ce a strâns în anii aceia. Mi-aduc aminte de o altă femeie înțeleaptă, care și ea a strâns, nu a avut abundență așa, dar o știu să strângă și o știu vremea ei, că atunci a fost. Aduceți-vă aminte de Naomi, de Ruth, mai exact, care și ea a mers pe câmpul lui Boaz și a început să adune spice. Și spicele aceia era hrana lor și a soacrei ei, Ruth. Dar a strâns, ce mult face să ai o mână harnică. Să fii un suflet care apreciază momentele acestea. Frați și surori, generația tânără, noi n-am trăit momente grele, momente când noi nu cunoaștem altă stare în un alt moment decât momentul acesta, frați și surori. Și pentru noi, poate zice că toate zilele vor fi de acum încolo tot așa. Nu se știe niciodată. Ce important este să fii un om înțelept, un om chipzuit, un om care ține cont, măi, la un moment dat în istorie au fost momente grele. La un moment dat în istorie au fost momente de lipsă, au fost momente de sărăcie, au fost momente de război, de conflicte. Nu le-ai prins, nu le-am prins. Dar sunt în istorie și sunt presărate cu momente de acestea. Dar ce frumos încă că biserica mai are har. Și că biserica se poate aduna și se poate strânge cuvântul. Dar care e interesul meu și care e interesul dumneitale? Oare în starea aceasta ești într-o stare de ignoranță? Sunt într-o stare ca pământul al patrulea în care sămânța cuvântului Său să cadă și să strângă rod pentru Dumnezeu? Frați și surori, ne rugăm Domnului ca Dumnezeu să ne dea o stare potrivită. Amen. Care să fim oameni chipzuiți. Aleluia. Oameni care strâng într-o vreme ca aceasta și care nu risipesc. Pentru că vor veni vremuri și vei trăi, spune cuvântul lui Dumnezeu, Evanghelia aceasta, că va veni vremea când omul lui Dumnezeu va trăi prin credință. Ce vei face atunci? Că prin credință nu înseamnă să ai să pipăi cu mâinile tale. Prin credință înseamnă să ai cămara goală. Prin credință înseamnă să nu mai ai bani în bancă, să nu mai ce pipăi cu mâinile tale, poate la un moment dat absolut nimica. Dar în momentele acelea, să știi că ai un Dumnezeu și să-L ai, care îți poartă de grijă și care poate să înmulțească și care poate să binecuvânteze, dar trebuie să-L ai. În această dimineață, dragul meu și draga mea, îți îndrept pașii, gândurile, inima ta către Dumnezeul acesta care încă e disponibil, care încă te așteaptă, care încă vrea să te încrezi în El. N-ai crezut, poate ai venit și tu de atras de valuri tinerilor, atras de mulțimea care fac pasul acesta, te-ai născut poate în biserică, dar vine o vreme, frați și surori, și Biblia spune că ne vorbim în această dimineață de niște furtuni,
care nu le dorim, nu le programăm, dar am văzut că nici casa aceea care a fost binecuvântată și nici casa aceea care n-a luat seama, n-a fost scutită, vine o vreme când ne bate la ușă. Oare atunci cu ce vom rămâne? Cu ce vom fi? Cine vom fi? Unde ne vom duce? Dacă cu Dumnezeu ești așa, dacă cu Dumnezeu e ceva, poate Dumnezeu pentru tine, îi Dumnezeu, am o frică și am o reverență față de Dumnezeul acesta, că e deasupra mea și m-a creat. Și atât, și atâta doar. Vine o vreme când omul lui Dumnezeu va trebui să trăiască prin credință, frați și surori. Și atunci, cum spuneam, nu mai ai nimic poate, dar poartă de grijă, ne aducem aminte de omul lui Dumnezeu de altă dată, Ilie. Ce avea Ilie în straiță? N-avea nimic, frați și surori. Unde mergea Ilie? La un moment dat, Domnul îi spune, l-a dus acolo la râul Cherit și acolo Dumnezeu a poruncit unor corp să-l hrănească. Uită cum lucră Dumnezeu! Dar de ce a făcut Dumnezeu această intervenție? Pentru că Ilie era omul lui Dumnezeu. Trebuie să fii și să fiu omul lui Dumnezeu. Ca și atunci în vremurile acelea de criză, Dumnezeu să-ți poarte de grijă. Și atunci în vremurile acelea de criză, Dumnezeu să se implice. Și să vezi mâna Lui și tu să te bucuri, fratele meu drag și soră. Frați și surori, haideți să ne apropiem de Dumnezeul acesta care încă ne mai vorbește. Ne vorbește din milă, ne vorbește din dragoste. Ne vorbește că ne-a iubit și ne iubește cu o iubire veșnică, spune cuvântul lui Dumnezeu. Dar să nu lăsăm cumva ca ignoranța, să nu lăsăm care cumva nepăsarea, necredința să ne inunde, frați și surori, sufletele noastre. Să vorbim în această dimineață despre anumite temeri, de frică. Oare ne este frică? Oare trăim momente de frică că nu știu ce se întâmplă la graniță? Frați și surori, pot să vină momente de felul acesta? Părinții noștri, mi-aduc aminte că spunea părinții că ne-am încărcat în căruță și părinții mei erau copii atunci, era războiul, în al doilea război mondial, ne-au încărcat în căruță și am mers să ne ascundem prin păduri și prin alte locuri unde se puteau ascunde, pentru că venea războiul, venea frontul și s-a apropiat de satele lor. Frașilor, noi n-am prins vremurile acelea, dar gândește-te că ești pe un pământ unde se întâmplă atâtea nenorociri, dacă nu s-a întâmplat ție. Nu că prevestesc lucrurile acestea, nu că mi le doresc, nu mi le doresc, fraților, dar vrem să privim o realitate care este în fața noastră. O realitate care poate chiar la uși. Frați și surori, în această dimineață, cu ajutorul lui Dumnezeu, ne vom uita în cuvântul lui Dumnezeu. Căci Dumnezeul acesta ne hrănește. În Scriptură găsești absolut pentru toate etapele vieții un cuvânt de la Dumnezeu care să te îmbărbăteze, să-ți dea o direcție, să-ți vorbească Dumnezeu într-o anumită direcție. Chiar și în căsătorie, Dumnezeu ne vorbește și vorbește cu cine să te căsătorești. Spune Biblia că poți să te căsătorești cu cine vrei, dar în Domnul. Frați și surori, ne vorbește cuvântul acesta, dar trebuie să-l deschidem. Și zic, Doamne, ajută-ne să fim oameni de felul acesta. Amin. Frați și surori, aș vrea în această dimineață să înțelegem că aici ne vorbește cuvântul lui Dumnezeu. De aceea, pe oricine aude aceste cuvinte ale mele, suntem în casa lui Dumnezeu și auzim cuvântul lui Dumnezeu. Dar ar trebui să, nu numai să le auzim, în Apocalipsa spune acolo bisericilor, celor 7 biserici, ascultă! Cine are urechi de auzit să asculte ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Important să auzim și să ascultăm ceea ce Dumnezeu ne vorbește, pentru că ne vorbește pentru noi, că ne iubește, frați și surori. Și atunci când îi spui copilului tău de lângă, măi, stai liniștit că dacă faci cu tare sau cu tare lucru, nu-i bine pentru tine. Și copilul, și tu repeți lucrul ăsta așa, repeți și la un moment dat îi spui mai aspru a ta, ascultă! Și copilul ia seama, e mai ferm, e mai atent, măi, chiar așa e că dacă nu ascult, nu mi se întâmplă cu tare lucru. Frați și surori, câteodată Dumnezeu ne vorbește chiar în felul acesta, câteodată ne vorbește cu glas duios, blând. Dumnezeu știe să ne vorbească la vremea și la timpul potrivit, așa cum găsește El de cuvință și să o facă și în această dimineață, frați și surori. Că e important lucrul acesta. Să știți că vin furtunile și furtunile sau casa aceea, vedem două case aici. O casă care a fost zidită pe stâncă, pe stânca aceea, temelia și-a pus-o pe stâncă, o altă casă care a fost și-a avut temelia pusă pe nisip, două case. Dar vedem că nici una, nici alta n-au fost scutite de furtună, pentru că furtunile, așa cum spuneam, vin, frați și surori. Este o realitate a vieții că furtunile vin.
Am vrea să identificăm aceste furtuni în această dimineață și să știm totodată să ieșim din aceste furtuni de care vin în viața noastră. Vin furtuni, frați și surori, și sunt furtuni care vin de la Dumnezeu. Dar înainte vreau să spun că o casă poate reprezenta un om, un individ. O casă poate reprezenta o familie. O casă poate reprezenta o biserică. Spune că la un moment dat vin furtunile. Și furtunile pot veni din mai multe părți. Pot veni de la Dumnezeu, pot veni de la diavolul și pot veni din partea noastră. Noi ne provocăm furtunile. Și vom vedea la timpul potrivit cum și în ce fel. Noi ne provocăm furtunile. Vin de la noi, de datorită unor decizii greșite, a unor stări nepotrivite. Și noi ne provocăm furtuni în viața noastră. Frați și surori, dar ce este de frumos și de minunat? Că în furtunile pe care Dumnezeu le îngăduie, este acolo o frumusețe și o dulceață că la un moment dat vezi mâna lui Dumnezeu în furtună. Vezi mâna lui Dumnezeu cum lucrează. Și te bucuri și zici, măi, cum am putut să trec pe acolo? Prin furtuna aceea ai putut pentru că Dumnezeu a îngăduit-o. Și Dumnezeu când te găduie în furtună, când te găduie în cuptor, în mâna Lui este și termometrul și știe cât să te lase acolo. Și știe cât să te îngăduie acolo și îți face bine lucrurile acestea. Și te ridică și te scoate de acolo un alt om. Încât te minunezi și tu vezi, ești un alt om, poți să ai răbdare mai multă, poți să fii altul, poți să aibă încredere în tine un alt frate. Pentru că Dumnezeu te-a schimbat, te-a șlefuit și prin cuptor Dumnezeu ne binecuvântează. Slăvit să fie numele Domnului. Furtuni, haideți să vedem furtuni îngăduite de Dumnezeu. Și noi ne punem întrebarea, dar de ce? Și normal și firesc lucrul acesta. De ce îngăduie Dumnezeu? Sau de ce ar îngădui Dumnezeu furtunile? Furtuni sunt furtuni în viața noastră care vin și sunt îngăduite de Dumnezeu, frați și surori, ca să-și arate Dumnezeu slava. Să-și arate Dumnezeu slava. Aș vrea să vă dau un exemplu din Scriptură la Ioan capitolul 9. Acolo spune că vindecarea unui orb din naștere. Când trecea Iisus, a văzut pe un orb din naștere, ucenicii lui l-au întrebat, învățătorule, cine a păcătuit, omul acesta sau părinții lui de s-a născut orb? Iisus a răspuns, n-a păcătuit nici omul acesta, nici părinții lui, ci s-a născut așa, ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Vedeți că Dumnezeu lucrează și în forma aceasta, poate neplăcută, dar sunt situații și situații, să-și arate Dumnezeu slava. Cum și-o arăta Dumnezeu slava? Pentru că Dumnezeu la un moment dat a făcut tină și i-a uns ochii orbului. Și la un moment dat orbul acela a început să vadă pentru prima dată în viața lui. Este că Dumnezeu și-a văzut slava, s-a arătat slava în lucrarea aceasta, și-a arătat măreția și puterea. Și numai un pic dacă dăm foile, vedem aici că de asemenea Lazar era pe moarte și chiar a murit. Aș vrea să citesc doar să spicuiesc. Dar Iisus când a auzit vestea aceasta a zis, boala aceasta nu este spre moarte, ci este spre slava lui Dumnezeu, pentru ca Fiul lui Dumnezeu să fie proslăvit în ea. Aleluia. Mă iertați? Din când în când trebuie să beau câte un pic de apă, probabil diabetul sau nu știu ce-i. Frați și surori, să-și arate Dumnezeu slava. Amin. Slăvit să fie numele Domnului. Să-și arate Dumnezeu slava. Sunt lucrări de felul acesta. Că Domnul Iisus Hristos a făcut acea înviere a lui Lazar și l-a strigat de acolo din mormânt. Deși era de 4 zile mort și mirosea greu. Dar Iisus Hristos a avut puterea să-l strige pe Lazar pe nume și Lazar să iasă afară așa legat cum era. Pentru că e Dumnezeu, frați și surori, slăvit să fie numele Dumnezeu. Și dacă Dumnezeu nu te îngăduie la un moment dat în furtuna aceea, când vin de la El, cum vei vedea slava lui Dumnezeu? Când vei vedea lucrarea lui Dumnezeu? Dumnezeu îngăduie lucrurile acestea. De aceea lasă-te în mâna lui Dumnezeu și lasă-te pe brațul Lui. Unele lucruri sunt ca să ne maturizeze. Să înțelegem că depindem de harul Lui, că depinzi de El. Căci poate ești tânăr, poate că ești puternic, poate că ești viguros și te crezi cineva. Și Dumnezeu te pune în fel și fel de lucruri ca să te maturizeze. Nu avem și vorba aceasta de la copiii noștri, și am vrea să-i văd, vedem că sunt mari, și, dar poate nu sunt maturi, nu sunt maturi spiritual, nu sunt maturi, și am vedea că la minte că poate că sunt câteodată copii și am zis, măi, tu când te maturizezi? Dumnezeu dorește și din partea noastră maturitate.
Să știți, fraților, și atunci Dumnezeu îngăduie poate unele furtuni ca tu să te trezești, măi, să realizezi, măi, ce-s cu mine, că iată că-s mare și eu am trăsături de copil. Să realizezi lucrurile acestea și să te materiezi, să fii consecvent în lucruri sănătoase care îți fac bine. Pe calea aceasta a mântuirii e nevoie de oameni maturi, frați și surori. Doamne, ajută-ne și dă-ne oameni maturi în biserică. Amin. Ca dacă vom fi oameni mari, nu vom fi copii plutind încolo și încoace, duși de orice învățătură ce vom avea. Ia maturitatea de a rămâne în picioare, indiferent ce va veni. Doamne, dă-ne maturitate. Amin. Mi-aduc aminte că spune că indienii aveau un obicei și atunci când copilul era de vârsta 13-14 ani, sau mai repede, nu mi-aduc aminte exact vârsta, dar în jur, la vârsta aceea, spune că îl ducea undeva în pădure, pe timpuri era mult mai multe animale, mult mai periculos, mult mai greu. Și spunea că îl lăsa toată noaptea într-o pădure legat de un pom. Și copilul acela trebuia să treacă testul maturității și stătea în pădure. Și în pădure, întuneric, beznă, cu fiarele și animalele în jurul tău. Dar era obiceiul acela. Și a trecut, copilul a fost legat și noaptea aceea a trecut cu foarte mare greu și cu foarte multă frică și emoție și teamă. Dar s-a făcut ziua și a venit tatăl său, l-a dezlegat. Și ceea ce l-a mirat pe copil, i-a pus următoarea întrebare tatălui său: dar tată, cum ai putut, cum ai avut inima aceea să mă lași pe mine în pădure cu animalele sălbatice? Putea să mă sfâșie o fiară, putea să mă rupă. Face copilul meu drag, eu te-am legat acolo, dar eu la câțiva pași de tine tu nu ai știut, nu m-ai văzut, după copacul acela îl vezi? Eu am fost acolo pregătit cu arma că dacă o fiară va veni să-ți facă rău, eu să te pot apăra. Frați și surori, Dumnezeu în spatele a tuturor furtunilor din viața noastră. Slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeul acesta, îl cunoști pe Dumnezeul acesta? Ai legătură cu Dumnezeul acesta? Este timpul să începi să te maturizezi. Este timpul să începi să realizezi că ești om mare, că ești băiat, că ești fată mare și că Dumnezeu, cum părinții au niște așteptări și Dumnezeu are așteptările Lui. Slăvit să fie numele Domnului. De aceea trebuie să ne maturizăm și Domnul să ne ajute. Și poate nu ne place cuptorul și nu ne place ca să lovească barca vieții noastre, familia noastră, casa noastră, nicio furtună. Că am vrea să mergem lin către ce, frașilor, și eu îmi doresc așa. Dar realitatea spune altceva. Mi-aduc aminte în Spania că a fost momente foarte, foarte grele și dificile. Mi-am pierdut locul de muncă, mi-am pierdut apartamentul pe care îl cumpărase și mi-am pierdut lucruri și valori pe care eu am plătit și am muncit pentru ele. Și am zis: Doamne, ce se întâmplă aici? Dumnezeu, să știți că nu-i nimic, nu-i scapă, că e în control și atunci. Slăvit să fie numele Domnului. Spune că atunci când s-a făcut chivotul acela, chivotul, aduceți-vă aminte de chivotul, care era acolo acele table cu legea, mana aceea, toiagul lui Aron, și deasupra pe chivot era un capac cu doi heruvimi, cu aripile deschise, față în față. Spune că lucrătura, din ce era făcut chivotul? Din aur, din aur curat. Dar de ce erau făcuți heruvimii aceia? V-ați gândit de ce erau făcuți heruvimii? Biblia spune, heruvimii erau făcuți din aur curat și bătut. Din aur bătut. Dumnezeu vrea să facă din tine un heruvim. Dar va trebui poate să folosească ciocanul și multe lovituri ca să potrivește ziua aceea la anumite lucrări pe care Dumnezeu le are în plan pentru tine și pentru viața ta. Te-ai gândit la lucrurile acestea? Că Dumnezeu să dălduiască un heruvim. Îi trebuie multe, multe bătăi. Băltăi. Și m-am uitat de asemenea la un video, țiganii sau țiganii căldărari au obiceiul să facă căldări și cazane și tot felul și munca, tot ce fac ei fac numai din ciocan. Mii și mii de lovituri de ciocan și ei folosesc, scula importantă pentru ei este ciocanul și bate cuprul ăla și bate și bate la el și îi dă forma vrută de el numai prin bătăi de ciocan. Dacă Dumnezeu vrea să facă din tine un heruvim, un slujitor al Lui, te dăltuiește, te fățuiește, te bate cu ciocanul până dai forma vrută de Dumnezeu. Dar important este să te lași în mâna lui Dumnezeu. Aleluia. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Amin. Vrei să fii
un om al lui Dumnezeu poate nu îți va conveni totdeauna ceea ce Dumnezeu are pentru tine, dar îți fac bine, tu ești cuprins deja în planul lui Dumnezeu, Dumnezeu are hotărâri pentru tine, are lucrări și m-am frământat și eu atunci și n-am știut, frați și surori, n-am știut, Doamne, de ce vin atâtea, mi s-au luat toate, n-am un loc de muncă și mergeam pe stradă și plângeam, frați și surori, n-ați avut momente de felul acesta, poate ați avut momente de felul acesta, tineretul încă n-a trecut pe acolo, dacă am matur, ca un cu copii, Dumnezeu îngăduie stările acestea și a fost momente de criză când am avut poate să pun nici sare în mâncare. Au fost momente și Dumnezeu îngăduie momente și am zis, Doamne, de ce, Doamne? Dar Dumnezeu lucra la ființa mea. Slăvit să fie numele Domnului. Că Dumnezeu deja avea un plan mai departe cu viața mea. Și așa cum eram, nu potriveam. Nu potrivește așa cum este. Lasă pe Dumnezeu să lucreze la viața ta. Lasă-L pe Dumnezeu să se implice în viața ta, că El face și nu greșește. Sunt furtuni îngăduite de Dumnezeu și crede-mă că ne fac bine, vă fac bine, frați și surori. Lasă-te în mâna lui Dumnezeu, că Dumnezeu lucrează. Cum să-i vezi mâna lui Dumnezeu? Cum să-i vezi mâna lui Dumnezeu, frați și surori, că face minuni și că face semne? Dacă tu nu-ți place furtuna, dacă ție nu-ți place ca Dumnezeu să poate să te bagi în cuptor, dacă tu totdeauna ești repulsiv, totdeauna răspunzi cu rău, totdeauna te frămânzi, totdeauna nu-L lași pe Dumnezeu. Cum să-L vezi? Pe Dumnezeu îl vezi atunci când nu mai este nimica de făcut, când nu se mai poate face nimica, când nu mai este nimic, atunci apare Dumnezeu, slăvit să fie numele Domnului. Te încrezi în Dumnezeul acesta? Apare Dumnezeu atunci că nu se mai apare nimica, când nu mai este nimica de pipăi cu mâinile tale. Intervine Dumnezeu și bate la ușa ta și s-o deschide și îți trebuie mâncare, ți-am adus mâncare. Că mi s-a întâmplat și asta. Că la un moment dat n-aveam ce să punem pe masă și n-aveam, era duminică, sâmbătă, după amiază și femeie, nu mai avem nimic. Magazinele închid la ora 9 seara și noi n-am cumpărat nimic pentru duminică, n-avem nimic de mâncare. Cum lucrează Dumnezeu? Că la 10 seara a sunat cineva la noi la ușă și cu două plăți pline, cât au putut duce femeia aceea, a venit la noi. De unde? O trimis-o Dumnezeu. Frați și surori, Dumnezeu lucrează. Lucrează și astăzi. Lasă-te conduși și călăuzit de Dumnezeu. Dumnezeu vrea să facă din tine un heruvim. Slăvit să fie numele Domnului. Frați și surori, sunt furtuni îngăduite de Dumnezeu și ne fac bine. Slăvit să fie numele Domnului. Ar vrea să citim în Roman capitolul 5, unde ne spune cuvântul Domnului în felul următor. Versetul 3. Ba mai mult ne bucurăm chiar și necazurile noastre, că știm că necazul aduce răbdare. Răbdarea aduce biruință în încercare, iar biruința aceasta aduce nădejde. Însă nădejdea aceasta nu înșeală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Ne bucurăm chiar și în necazuri. Așa spunea. Așa spuneau oamenii aceia, ne bucurăm chiar și în necazuri. Ai ajuns să te bucuri în necaz? Dar cui îi plac necazurile? Ai ajuns să cunoști starea aceea? Ai ajuns să cunoști momentele acelea? Sunt oameni bolnavi, sunt oameni discapacitați, sunt oameni cu probleme. Și totuși stau în picioare. De ce? Pentru că se cred în Dumnezeu. Și numai mâna lui Dumnezeu îi ține. N-ai trecut, ești bine astăzi, ești tânăr, ești puternic și ești activ. Bucură-te, dar fii omul înțelept totodată, care știi să-și pui casa cu temelia ei cu tot, pe stâncă. Spune că stânca este Hristos. De aceea dacă ne punem casa pe stâncă, casa aceea, indiferent cât de mare ar fi cu tremurul, furtuna, vânturile, vijeliile care ar veni, nu va dărâma casa aceea, că e temelia pusă deja pe stâncă, slăvit să fie numele Domnului, pe Hristos. Aleluia. Ai casa pusă pe stâncă. Astăzi reflectează la lucrurile acestea. Ai casa, am casa pusă pe stâncă. Sunt împăcat cu Dumnezeu. Ești împăcată cu Dumnezeu. Ești bine cu El. Ești iertat cu Dumnezeu, poate. Poate ești, Doamne, nu mi-ai făcut unele stări, nu mi-ai împlinit unele dorințe. Eu nu mai vreau să am de-a face cu tine. Ești poate într-o stare de aceasta. Dar răspund, trezește-te. Viu este Domnul, că Dumnezeu lucrează și astăzi. Și că Dumnezeu poate să schimbe vieți. Încredițează soarta în mâna lui Dumnezeu și El va lucra cum și în ce fel, nu mă întreba. El lucrează când într-un fel, când în altul, spune Scriptura. Lucrează cum vrea El. Lucrează când vrea El și cu cine vrea El. Încrede-te în Dumnezeul acesta, fratele. În cine să te încrezi? Dacă tu te îndepărtezi, că mulți oameni am văzut că atunci când trec prin situații dificile, grele, poate neplăcute de ei, mulți am văzut că dau înapoi și nu-i bine. Atunci în situațiile acelea nu-i bine să dai înapoi.
Nu-i bine să te tragi înapoi, nu mai citești Scriptura, nu mai mă rog, pași înapoi, pași înapoi, dar de fapt tu te depărtezi de Dumnezeu. Ce crezi că realizezi? Ce crezi că faci singur? Frați și sorori, e important să rămânem în furtună lângă Dumnezeu și zic, Doamne, ajută-ne. Sunt furtuni îngăduite, frați și surori, de Dumnezeu, dar sunt și furtuni îngăduite care nu ne plac și care iau formă de pedeapsă ca să corecteze, să îndrepte, să amendeze din viața noastră anumite fapte nepotrivite. Dumnezeu ia și măsuri de felul acesta. Asta e o realitate și ne aducem aminte din 2 Samuel 12, dacă vreți să urmărim, ne aducem aminte de David, păcătoria lui David cu Batșeba. De păcatul pe care l-a făcut omul acesta și care mai târziu Biblia spune că s-a căit David, a plâns, i-a părut rău, spune Domnul prin proroc, spune că îți iert păcatul acesta, dar nu lasă Domnul nepedepsit. Și Domnul trebuie să iei măsuri și moare primul copil care s-a născut, a murit. Și o trebuie pedepsit David. Sunt sau iau formă de pedeapsă anumite furtuni din viața noastră datorită deciziilor noastre. Timpul trece repede. Frați și surori, mergem mai departe. Așa cum spuneam că sunt furtuni îngăduite de Dumnezeu, un alt păcat și un alt... Dar vrem să mergem mai departe, că timpul e trecut. Furtuni provocate de diavol. Sunt furtuni provocate de diavol. Sunt furtuni care Dumnezeu, de fapt, le îngăduie și pe una și pe alta. Dar sunt furtuni care vin direct de la diavol. Furtuni care, aduceți-vă aminte de Iov. Nu a fost ideea lui Dumnezeu. A fost ideea celui rău. Dă-mi-l pe mână. Aduceți-vă aminte de neprihănitul Iov. Dumnezeu, dimpotrivă, se lăuda cu el. Era un om neprihănit, era un om sfânt, era un om curat, casa lui. Era... Dar totuși spune că l-a cerut pe mână și diavolul l-a încercat. Știți toată istoria aceea cum îi mor toți copiii. Îi se prăpădește toată averea, că era un om foarte bogat, îi se prăpădește toată averea. Ba mai mult, Iov rămâne în neprihănirea lui, încrezător în Dumnezeu. Și diavolul mai departe cere să se atingă de carnea lui, de trupul lui și Iov ajunge foarte nenorocit, ajunge chiar foarte, foarte bolnav. După ce este lipsit, este și bolnav. Și omul acela, spune Biblia, că în tot acest necaz n-a păcătuit deloc cu buzele lui. Au venit prietenii lui 7 zile, au stat lângă el și 7 zile nu și-au deschis gura și bine au făcut atâta timp cât prietenii lui Iov au stat lângă el. Când și-au deschis gura, l-au condamnat pe Iov. Dar omul acesta m-a impresionat foarte mult și cred că pe mulți impresionează. A știut în provocarea aceea, în furtuna aceea, să rămână încrezător în Dumnezeu. Frați și surori, Dumnezeu să ne binecuvânteze că trecem prin încercări de felul acesta, prin furturi, să le cunoaștem. Și totodată să nu ne speriem, să nu ne impacientăm, să intrăm în panică, să nu mai știm încotro merge. Rămâi mai departe încrezător în Dumnezeul acesta. Dumnezeu te va scoate din furtună. El a îngăduit să intri și tot El te va scoate. Slăvit să fie numele Domnului. Furtuni provocate de diavol. Aduceți-vă aminte că în biserica din Smirna, dacă deschidem în Apocalipsa, frați și surori, cuvântul Domnului ne spune acolo despre o biserică, biserica din Smirna, versetul 10, nu te teme nici de cum de ce ai să suferi, iată că diavolul are să arunce în temniță pe unii din voi, ca să vă încerce și veți avea un necaz de 10 zile, prin fii credincios până la moarte și îți voi da cununa vieții. Biserica primară, bisericile primare, spune că biserica aceasta din Smirna, care Domnul nu a avut ce să-i reproșeze, era o biserică exemplară. Și totuși, Domnul îngăduie pe diavolul să se atingă de ei, spune că mulți au fost băgați în temniță, au venit, a venit prin Titus, Dioclețian, Nero și toți ceilalți 10 împărați, 10 ani de zile de prigoană, de suferință și biserica a rămas în momentele acelea în picioare. Sunt furtuni provocate de diavolul, dar important este ca în furtună să rămâi mai departe încrezător în Dumnezeu. E important aceasta, să nu te sperii, să nu intri în panică, să nu te dai înapoi, să rămâi credincios lui Dumnezeu, că Dumnezeu e în controlul tuturor lucrurilor. Spunem, Doamne, ajută-ne la lucrurile acestea. Amin. Omul acesta, ne aducem aminte de exemplul lui Pavel, aduceți-vă din fapte capitolul 27, dacă vreți să vă uitați acolo, ne spune Scriptura acolo despre tabloul acela,
când Pavel cere să fie dus la Roma și spune că plătesc prețul unei corăbii și se urcă în corabie, erau acolo 276 de suflete în corabia aceea și au mers așa pe lângă Creta și înainte să ajungă la Roma, au mers pe lângă insula aceea, ținând aproape, dar au văzut că vântul nu era prielnic, s-a uscat o furtună, un vânt puternic, Eurachilon îi spunea, și a început să lovească și barca nu mai putea, vasul acela nu-l mai puteau controla. Și oamenii aceia s-au speriat, au început să arunce încărcătura din corabie, au început să arunce tot din corabie să o facă mai ușoară și să poată fi cârmuită, dar nu era cu putință. Dar acolo era omul lui Dumnezeu, care era Pavel. Și Pavel a avut o revelație de la Dumnezeu și spune că Domnul i-a vorbit că toate sufletele acelea, chiar în mijlocul furtunii, chiar în mijlocul vântului acelea puternic, a disperării aceea, Dumnezeu le dă un cuvânt acolo. Ce frumos e că în furtună să-ți dea Dumnezeu un cuvânt. Și Pavel primește acest cuvânt de încurajare, de bărbătare și spune că nu veți pieri niciunul. Nu vom pieri în nenorocirea aceasta, nu veți pieri niciunul. Și așa cum Pavel i-a spus oamenilor, 14 zile spune că s-au luptat cu vânturile, s-au luptat cu valurile. Și spune că în a 14-a zi, către dimineața, 15-a zi, spune că s-a înfipt corabia în pământ, au dat undeva de aproape de mal. A venit vânturile puternice care erau și au lovit barca aceea, s-a făcut bucăți, fărâme, dar oamenii au prins pe scânduri și pe fiecare ce au putut și au ieșit la mar. Și este că Dumnezeu le-a dat biruință în furtuna aceea, dar sunt provocări din partea diavolului. Dumnezeu ar fi vrut să meargă bine și să ajungă cu bine, dar diavolul are și el amestecul lui și Dumnezeu îl îngăduie. Să știți că Dumnezeu îl îngăduie, e adevărat că până la un loc. Și lui Iov i-a îngăduit până la un loc, până aici. Nimic nu se poate face mai mult de îngăduința lui Dumnezeu. Să știți și lucrul acesta, că nimic nu se întâmplă mai departe de îngăduința lui Dumnezeu. Aș vrea să citesc de asemenea 1 Petru, capitolul 5, 1 Petru, capitolul 5, unde spune în felul următor: fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un leu, care recnește și caută pe cine să înghită. Iată ce face diavolul, dă târcoale și caută pe cine să înghită. El nu dorește binele, și mai ales copiilor lui Dumnezeu. Când tu ai spus un da pentru Dumnezeu, când tu ai spus eu sunt copilul lui Dumnezeu, deja te-ai băgat în conflict cu diavolul. Dar să nu vă temeți, spune Scriptura, că el recnește ca un leu, dar nu-i leu. Cine-i leu? Iisus Hristos este leu din seminția lui David, slăvit să fie numele Domnului. El este biruitorul. Rămâi încrezător în Dumnezeul acesta, spune că la sfârșit Dumnezeul va nimici pe diavolul cu suflarea gurii lui. Va face așa și va fi nimicit. Te gândești în măreția și în puterea lui Dumnezeu. De ce să te temi? Dumnezeul acesta e de partea ta. Ori de câte ori tu ești cu El, Dumnezeu e de partea ta. Nu te încrede în oameni, nu te încrede în posesiunile tale, în averile tale. Încrede-te mai Dumnezeu și fii conștient că în furtună, dacă casa ta și familia ta e în furtună acum, deasupra ta e Dumnezeu. Și dacă nu vei murmura și dacă nu vei cârti, vei vedea și de acolo un heruvin care să strălucești și să fii un binecuvântat al lui Dumnezeu. Dumnezeu să fie slăvit și lăudat. Frați și surori, sunt furtuni pe care ni le provocăm noi, prin decizii greșite, prin vorbe pripite. Ne aducem aminte de Nabal și Abigail, care la un moment dat, Nabal și-a iscat prin gura lui, care o avea atât de rea, un om nechipzuit, un om, spune că David, cu oștirea lui, a fost zid în pustiu acolo și i-a păzit oile. Și atunci când David vine la Nabal și îi trimite prin solii aceia, să-i trimite câte ceva, pentru oștirea lui, spune, cine este David și cine este omul acesta, venind de nu știu unde, și începe să spună tot felul cu gura lui și să aducă blame și să aducă jicniri și lucruri grele și lucruri rele. Și numai nu a vrut să-i dea nimica lui David și David s-a supărat, s-a întristat și își înarmează oștenii și vin să împotriva. Vezi, o gură necontrolată, un om necontrolat, prin însăși decizia lui era să-și facă și să-și nimicească casa lui. Dar avea o femeie credincioasă, avea o soție înțeleaptă, înțeleaptă că a știut să iasă înaintea lui David și să apraneze acel conflict și să lasă pace și casa aceea să rămână în picioare sub o furtună care era să se dezlănțuie pe casa lor, din pricina lor, din pricina bărbatului. Sunt furtuni care ne le provocăm noi, frați și surori. Un alt tablou pe care ar vrea să-l înțelegeți în această
În această dimineață este, gândiți-vă sau uitați-vă așa în mare, în cartea Rut. Spune că Rut, femeia aceasta, a ieșit din Betleemul lui Iuda și a plecat cu un om din Betleemul lui Iuda, a plecat cu nevastă sa și cu cei doi fii ai lor să locuiască pentru vreme în țara Moabului. Numele omului acela și știm, Elimelec, numele nevestei lui era Naomi. Și cei doi fii, Mahlon și Chilion, erau efraiți din Betleemul. Spune că au ieșit din Betleemul lui Iuda pentru că era foamete, era lipsă de pâine. Și au mers să trăiască pentru un timp în Moab. 10 ani, aproape 10 ani au stat în Moab. Și spune că acolo i-a fost decizia lor, a fost o decizie greșită, pripită, pentru că n-au întrebat pe Dumnezeu. Pentru că, de fapt, Dumnezeu din când în când trimitea anumit, mâna lui Dumnezeu apăsa peste Israel ca să îi trezească, să-i scoată din starea de idolatrie, din diferitele stări nepotrivite pe care le aveau oamenii aceștia și trimitea din când în când peste ei, ori foamete, ori să vină moabițe, ori să vină madianițe, ori să vină o țară sau un popor peste poporul acesta și să-l opresească 10 ani, 20 de ani, ca poporul ăsta să realizeze, măi, nu sunt bine, trebuie să mă împac cu Dumnezeu. Și de data aceasta, familia aceasta fuge de sub pedeapsa lui Dumnezeu. Fuge să locuiască pentru o vreme în Moab. Spune că a plecat cu cei doi de acolo în Moab, Dumnezeu le-a fost împotrivitor. Pentru că au vrut să fugă și spune și au luat o decizie de capul lor. Nu a fost decizia venită de la Dumnezeu și spune că acolo, spune că au murit cei doi băieți, a murit soțul. Și mai departe, Scriptura ne relatează că femeia aceea s-a întors înapoi după aproape 10 ani de zile. Dar ce interesant spune, versetul 20, și vreau să mă apropii de încheiere, că timpul deja e trecut, el i-a zis, nu mai ziceți, Naomi, ziceți Mara, că cel atotputernic m-a umplut de amărăciune. La plecare eram în belșug și acum Domnul mă duce înapoi cu mâinile goale. De aceea nu mai zice Naomi, căci Domnul s-a rostit împotriva mea și cel atotputernic m-a întristat. Astfel s-a întors din țara Moabului Naomi și vedeți că îl spune că la plecare eram în belșug, ce interesant, dacă era în belșug, de ce te-ai dus? A început să realizeze care sunt adevăratele comori. Că era familia, că era copii, că era soțul care îl avea. Acum se întorcea aproape singur, doar cu nora ei. Frați și surori, la un moment dat facem niște alegeri noi nepotrivite, care sunt, să aduc pierderi mari, aduc pierderi mari. Mă rog în această dimineață și rugăciunea mea, ar mai fi lucruri de spus, dar rămân aici, din această dimineață este să îl lăsăm pe Dumnezeul acesta. Ce planuri are El pentru noi să-și facă lucrarea în noi? Nu ne convine totdeauna, dar sunt furtuni, frați și surori, care vin. Ori din partea lui Dumnezeu, ori din partea diavolului, ori din partea că ne le facem noi cu mâna noastră. Ne rugăm și important este ca în furtună să știi să ieși din ea. Cum au ieșit oamenii lui Dumnezeu din furtună? Au ieșit din furtună că au rămas credincioși lui Dumnezeu. Au rămas fideli lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de Iosif. Un om, un tânăr, un copil, dar care a avut niște planuri și Dumnezeu i-a arătat câte ceva. Dar omul acesta, prin toate încercările acelea de pușcărie, neînțeles, fugării de frații, vândut de frații lui, dar un om care a rămas pe verticală și Dumnezeu și omul acela a ieșit din furtună, slăvit să fie luminând și strălucind mult mai tare, mult mai puternic, mult mai frumos. Vedeți măreția și frumusețea lui Dumnezeu dacă tu te lași condus de Dumnezeul acesta, chiar prin furtună. Dumnezeu să fie slăvit. Eu rămân la aceste cuvinte și zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze, ca întotdeauna, în orice fel de formă și de furtună care ar veni în viața noastră, în familia noastră, să rămânem credincioși lui Dumnezeu, să rămânem statornici, să rămânem fideli și vom vedea mâna lui Dumnezeu mai departe. Amin.